Ziua 2 în Italia, în Pisa. Am început-o cu atracțiile principale. Am fost la turnul din Pisa, care era super frumos și înconjurat de mai multe monumente. Era și o zonă pietonală unde puteai să te plimbi. Erau multe gelaterii, restaurante, iar nouă ne-a plăcut foarte mult atmosfera de acolo. Chiar merită o dată în viață să vezi turnul din Pisa. După ni s-a făcut foame, am mers la un restaurant din centru, unde am mâncat niște paste. Normal, dacă tot am venit în Italia, trebuia să mâncăm paste și o pizza. Și, Doamne, pastele de aici au fost next level, ne-au plăcut foarte mult. Pizza a fost ok, dar pastele au fost top, ceva rău de tot. Ăsta era restaurantul, uitați-vă cât de frumos este, așa în stil italian. Iar după, în drum spre casă, ne-am oprit la încă un restaurant ca să ne luăm desertul și asta a fost ziua de astăzi în Pisa. Pup!